De 10 ani a luptat pentru ca vocea ta să fie auzită. Ei nu-și asumă sub nicio formă responsabilitatea politică, ori oamenii încep să se întrebe, nu cumva am fost mințiți? A spus adevărul și a demascat corupția. Pentru un asemenea proiect dezavantajos pentru statul român ar fi trebuit să fie cercetați penal. Vâlcenii au nevoie de un om integru care să-i reprezinte. Ne leagă drumul comun pentru o Românie europeană. Votează experiența și profesionalismul. Votează Aurelian Pavelescu, vocea ta în Parlament. Oferă o Românie mai bună copiilor tăi, învățământ performant, servicii medicale de calitate și mândria unui loc de muncă bine plătit. Pledez pentru mai multă Europa, pentru o Europa îndreptată spre noua generație. Să cultivăm curajul și creativitatea acesteia și mai ales setea lor de cunoaștere. O Europa a credinței, o Europa a oamenilor. Nu putem fi europeni altfel. Pe 9 decembrie votează Alianța România Dreaptă pentru viitorul european al României.